Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca FIFA Mobile, al doilea episod. Am văzut că v-a plăcut acel episod cu FIFA Mobile și acum vă voi prezenta echipa. În poartă l-avem pe Radu, Ștefan Radu, pe apărare l-avem pe Planici, ca KB, LB Bals și KB Bichito și RB avem pe Cabot. Aici pe mijloc l-avem pe Norwood, Stanciu și Hidden, acești trei jucători. Pe atac l-avem pe Florinel Coman pe dreapta, Haaland în mijloc și Man extremă ca și Coman stânga, iar Haaland este acolo ca extremă, ca vârf. Hai să dăm și un meci. Îi dăm aici un antrenament și începem. Bun, ăsta e antrenamentul. Trebuie să pasăm unul la altul, dar o să fie cam greu pentru că o să fie niște linii acolo. Și în ăla linii trebuie să pasăm. Și o să fie greu. Și acum, ce fac? Deci e greu să pasăm acolo. Venim și încercăm. Dar nu pot. Nu știu cum, deci nu știu cum îi dă ăsta. Uite, să-i dă. Nu, mai nici am reușit, dar nu știu cum să o fac. Deci nu merge. Da. Da, trei din astea. Bun, cam atât pentru acest episod. Dacă vă place, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și să vă pa, pa!